Bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Când Halil Ibrahim a rostit aceste cuvinte, întreaga atmosferă a părut să înghețe. Dragostea noastră a fost doar o formalitate la început, dar, a spus el, lăsând în suspans un sentiment pe care toată lumea îl simțea, dar pe care nu-l confirmase niciodată cu voce tare. Nu a fost o declarație goală sau un simplu joc cu nostalgia. A fost mărturisirea unui om care, cu ochii plini de amintiri, își lăsa în sfârșit masca jos. A spus-o cu acea voce profundă și lentă a lui, ca și cum fiecare silabă ar fi purtat greutatea unei povești prea mari pentru a încăpea în propoziții simple. Toată lumea știa la cine se referea. Și nimeni nu avea nevoie de nume pentru a înțelege că vorbea despre Slatircoglu. La început, așa cum a recunoscut el însuși, totul făcuse parte dintr-o strategie. Un cuplu fictiv bine construit, priviri bine sincronizate, cuvinte repetate și zâmbete exact la timp pentru camerele de filmat. Publicul a cerut asta, a aclamat, avea nevoie de asta. Și au livrat. Dar în spatele fiecărei scene, în spatele fiecărui sărut scris, ceva a început să tremure. O emoție neașteptată, un gest care nu era în scenariu. Atunci am început să mă încurc sau poate să mă trezesc, a mărturisit Halil Ibrahim, ca și cum ar fi spus-o mai mulți ieși decât lumii. Linia dintre realitate și ficțiune a început încetul cu încetul să se estompeze. Ceea ce făcea parte din spectacol a devenit curând un obicei în afara camerei. Cafele împărtășite după filmări, tăceri care nu mai erau stânjenitoare, râsete care veneau fără efort. Au fost zile în care nu știam dacă încă joc sau dacă trăiesc ceva real, a adăugat el. Și aici povestea a început să scape de sub control. Nu pentru că făceau ceva greșit, ci pentru că ceea ce a început ca o strategie de televiziune a început să atingă inimile oamenilor. Halil Ibrahim nu este un om al declarațiilor impulsive, iar asta îl face și mai convingător. Fiecare cuvânt pe care îl rostea părea să vină dintr-o rană care încă mocnea. Nu a fost imediat. A fost treptat. Ca atunci când îți dai seama că asculți o melodie pe care o știi deja pe de rost, dar nu ai înțeles niciodată versurile. Așa a descris el trezirea emoțională care l-a cuprins. La început, și-a spus că este trecătoare. Pentru că, în timp ce dragostea lor creștea în secret, întreaga lume privea din exterior, așteptând confirmarea, un gest definitiv. Și ei, captivi ai propriei faime, nu știau cum să gestioneze asta. A trebuit să ne prefacem când nu mai era nevoie să ne prefacem, a mărturisit el. Și asta doare mai mult decât îți poți imagina. Deodată, fiecare scenă a devenit o ironie, fiecare îmbrățișare o nostalgie anticipată. Ceea ce a început ca un joc profesionist a sfârșit prin a se încurca cu cele mai sincere emoții ale lor. Nu totul a fost ușor. Angajamente, contracte, așteptări externe, totul a conspirat împotriva a ceea ce simțeau. A venit un punct în care nu mai știam dacă a continua era dragoste sau presiune, a spus Halil Ibrahim, cu o tristețe care a umplut camera cu tăcere. Nu a existat nici o ceartă, nici un rămas bun dramatic. Doar distanță. Acea distanță care nu se măsoară în metri, ci în ceea ce nu se spune, în ceea ce se evită, în ceea ce se păstrează. Și astfel, ceea ce s-a născut neintenționat s-a încheiat fără un rămas bun. Totuși, Halil Ibrahim nu renegă ceea ce a trăit. Își amintește de asta cu un amestec de recunoștință și melancolie. A fost real, chiar dacă nimeni nu l-a înțeles. Chiar dacă noi înșine nu știam ce să facem din asta. Aceste cuvinte dezvăluie un adevăr mai profund decât orice poveste de dragoste convențională. A lor nu a fost un scandal, nici o știre de tabloid. A fost ceva intim, delicat, plin de nuanțe.
O iubire care s-a format în crăpăturile datoriei profesionale și care a înflorit acolo unde nimeni nu se aștepta. În timpul interviului, a existat un moment în care Halil Ibrahim părea pierdut în propriile gânduri. Ca și cum ar fi căutat încă un motiv, un răspuns. Dar, în cele din urmă, a oftat și a spus: poate că totul trebuia să se întâmple așa. Și, deși acea frază suna resemnat, conținea și o urmă de acceptare. De la cineva care a iubit fără nume, fără timp, fără promisiuni, dar a iubit cu adevărat. Și asta, într-o lume atât de artificială precum cea a showbizului, este aproape un act de rebeliune. Nu au spus-o niciodată public, dar privirile lor vorbeau un limbaj propriu. Și astăzi, cu această mărturisire neașteptată, Halil Ibrahim le dă dreptate. Nu ca o strategie de marketing sau pentru a alimenta zvonuri, ci ca cineva care nu mai poate tace. Ca cineva care are nevoie să lase să iasă ceea ce i-a fost îmbuteliat în piept prea mult timp. Nu știu ce a mai rămas din asta astăzi, dar știu că a existat, a concluzionat el. Rețelele de socializare au explodat imediat ce cuvintele sale au început să circule. Fragmente din interviu au devenit virale, însoțite de scene din trecut, cântece triste și mesaje de susținere. Cei mai fideli urmăritori au plâns în fața ecranului, pentru că au simțit că această poveste, deși tăcută, le aparținea și lor. Pentru că au trăit-o, au apărat-o și au imaginat-o. Și acum, Halil Ibrahim le-a confirmat că nu greșeau. Că exista ceva. Ceea ce va urma este incert. Nimeni nu știe dacă această mărturisire va deschide noi uși sau le va închide pe cele care erau încă întredeschise. Dar un lucru este sigur. Halil Ibrahim a lăsat o amprentă. Nu doar ca actor, ci ca om care a îndrăznit să iubească fără să știe ce să facă cu acea iubire. Și într-o lume în care adevărul este rar, acesta este ceva care valorează mai mult decât 1000 de scenarii. Poate că într-o zi Slatircoglu va auzi aceste cuvinte și va zâmbi. Sau poate că deja a făcut-o. Poate că nu vor mai exista întâlniri, proiecte comune, a doua șansă. Dar ceea ce au experimentat, deși a început ca o formalitate, a fost ceva ce niciun contract sau cameră nu a putut forța. Pentru că dragostea, atunci când se strecoară printre rânduri, găsește întotdeauna o modalitate de a spune: am fost aici. Pascali.